Zeci de reprezentanți ai asociațiilor de proprietari din Medgirie au răspuns prezent la o întâlnire inițiată de Societatea Raja. Conducerea firmei care gestionează serviciul de apă și canal la Medgirie a anunțat că sunt vizate pentru debranșare peste 40 de asociații de proprietari care au întârziat plata facturilor. Cele mai multe dintre acestea se găsesc în zona nord și în cartierul Orașul Nou. Asociația de proprietari bloc IR12, scara A și scara B. Asociația de locatari bloc VS8. Asociația de proprietari bloc IR6. Asociația de proprietari bloc 12 scara A. Asociația de proprietari bloc S2. Asociația de proprietari bloc C1 scara B. Principalul subiect de discuție a fost convenția de facturare individuală. Facturarea individuală este o soluție pe care noi încercăm să implementăm încă de la sosirea noastră în Medgirie. Dar de multe ori ne lovim de probleme de mentalitate. Câteodată ne mai împiedicăm de faptul că în cadrul fiecarei asociații există 1, 2, 3 debitori care nu vor să plătească. Le-am adus la cunoștință și administratorilor și președinților de asociații că tot ce le cerem este ca debitul acesta să fie recunoscut de către utilizatorii care înregistrează debite. Procedura de plată a acestor debite urmează să o stabilim cu fiecare utilizator în parte, funcție de posibilitățile financiare pe care le are fiecare. Deși avantajele facturării individuale au fost expuse clar, reprezentanții asociațiilor de proprietari întâmpină unele probleme. Nu există bloc să nu aibă un ghimpe. Nu există. Dar datorită asociației, dacă sunt toți de acord, atunci se rezolvă și cu cel care nu ar vrea să fie de acord. Mai sunt și situații în care nu sunt bani. Raja spune să îi ajutăm noi, dar noi cerem sprijinul lor. Sunt benefice și da, chiar sunt bune. Ar trebui făcute mai și chiar mai des. Dar ce să vă spun, ar trebui făcute și în folosul oamenilor, cum să vă spun. La întâlnire au fost prezenți și reprezentanții primăriei municipiului Medgidia. Primăria a plecat la drum cu ideea de a convinge pe toți cei care locuiesc în asociații de proprietari sau de locatari, asociații, ca în aceste asociații se realizeze contracte și respectiv convenții de facturare individuală, ideea fiind că în felul acesta fiecare din cei care locuiesc la bloc să fie responsabilități în legătură cu plata facturilor la utilități. Astfel de întâlniri s-au dovedit a fi eficiente, astfel că se are în vedere organizarea periodică a ședințelor comune dintre reprezentanții Raja ai primăriei și cei ai asociațiilor de proprietari.